Onorați gazde de casă, vițe de persoană aleasă, sunt trimis ca vestitor de la nost poruncitor. Dacă dumneavoastră binevoiți, colinda noastră s-o primiți. Primiți colinda ori nu? Noi umblăm să colindăm, măruț mărgăritar, noi umblăm să colindăm. Pe la uște boieri mari, măruț mărgăritar, pe la uște boieri mari. Dar boierii nu s acasă, măruț mărgăritar, dar boierii nu s acasă. Că-ți în codul la vânat, măruț mărgăritar, că-ți în codul la vânat. Crăciun fericit and Merry Christmas! Crăciun fericit, român din Canada! Bună seara! I-ascultați voi gazde mari, florile d'albe, I-ascultați români plugari, florile d'albe, că vă vin colindători, florile d'albe, noaptea pe la cântător, florile d'albe, nu vă vin cu niciun rău, florile d'albe, ci vă aduc pe Dumnezeu, florile d'albe, Dumnezeu cel mititel, florile d'albe, mititel și-n fașățel, florile d'albe. Crăciun fericit! La fereastră, toată iarna noastră, lampă la fereastră, toată iarna noastră. Dulce galbenă lumină, cum și eu pe la eram, mi-a pus mama o gutuie ce se coace în cer la geam. Aș mușca-o, dar nu doare, mă cuprind un fel de jin. Și acum că trece anul, parcă o simt îmbătrâni. Galbenă gutuie, dulce amăruie, lampă la fereastră, toată iarna noastră, lampă la fereastră, toată iarna noastră. Mama mea n-avea nici globuri, nici peteală și nici steag. Sărbătorile de iarnă cu gutuile împodobea. Mi-a pus mama o gutuie în fereastra dinspre drum, și eu văd că luminează, n-am puterea să o consum.
amăruie, lampă la fereastră, toată iarna noastră. Lampă la fereastră, toată iarna noastră. Parcă are în ea ceasornic și al mamei cântec plând. Luminează și se stinge o butuie pe pământ. Luxul mamei cel mai mare când copiii ne adunam. Era pâinea după masă și butuia de la geam. Galbenă gutuie, dulce amăruie, lampă la fereastră, toată iarna noastră. Lampă la fereastră, toată iarna noastră. Vă doresc un Crăciun fericit și un an nou plin de sănătate. Scoală gazdă de bătuți, florile talpe, și ne dă un colăcuț, florile, florile talpe, că mamuca n-a avut florile talpe, să te dea să n-a avut florile, florile talpe, pe când să tocă pădat florile talpe, că fata i s-o crăpat florile, florile talpe. Crăciun fericit! Să nu uităm de cei săraci acum când pregătim fantasme, colinde, brași și cozonaci și sapul moșului de Paște. Nu ajunge un singur moș Crăciun pentru copiii care așteaptă să vină el cel sfânt și bun în lumea pururea nedreaptă. Un moș Crăciun s-ar cuveni să bată în fiecare fereastră, să dea acestor triști copii întreaga datoria noastră. Dar haideți să ne hotărâm ca la această sărbătoare să vină de pe acest râm un moș Crăciun la fiecare. Și eu, și tu, și el, și ea, cu viscolirile celeste, la noapte ne vom transforma în moș Crăciunii din poveste. Și să avem în minți mereu că peste orice păcate, un moș e însuși Dumnezeu ce ne învață acestea toate. Hei, omule cu suflet bun, frumos e rostul ce-ți revine, să fii și tu un moș Crăciun ai celor mai săraci ca tine. Bună seara lui Crăciun! O, ce veste minunată, în Betleem ni s-arată. Astăzi s-a născut cel fără de început, cum a spus prorocii. Astăzi s-a născut cel fără de început, cum a spus prorocii. Că la Betleem Maria, sărbășind călătoria, într-un mic sălaș lângă acel oraș a născut pe Mesia. Într-un mic sălaș lângă acel oraș a născut pe Mesia. Pe Fiul înalță nume, Tatăl a trimis în lume, să se nască și să crească, să ne mântuiască. Să se nască și să crească, să ne mântuiască. Crăciun fericit!